Ja. Is dat dan? Așteaptă, tati. Vrei să faci tati? Vrei să o rupăm, tati. Nu te mănâncă. Nu, tati, e fietent, e fietent. E pentru mama, cred că vor mai merge la școală. Că era Cristina lui. Gata? Ai plecat? Băi, ai rupt când era într-o de asta, acum ai dublă, triplă, nu mai gata, bucurești. Hai, tati, și tu? Haide, ne dăm toți trei. Haide. De ce? Hai, ia, dă-te cu asta. Gata. Ok? Dar știi că coborâm Ioane și noi. Hai, hai, repede. Hai, hai, repede. Hai, mă, să coborâm și noi. Ja. Coborâm pe acolo. Hai, repede. Hai, lasă aia. Ia frâna, repede, frânele. Dar nu pune frână. Nu acum, lasă-l în bec. Zeg maar, freeride. Even wachten. Die gaan naar beneden met jou. Ja, is nu. You should keep looking this way. Oh, that's a fast one. Ay, ay. Oh. We zitten een bumping Ja, ja. Normalmente de picioare complemento. Gaan samen nu? Vezi că n-ai timp de reacție. Wist ik niet meer zo. Zeker. Wacht, dit gaat hier goed worden. This one's gonna be good.
Oh, almost a baby. It worked, only with that one. Wat wil je zeggen? It's snowing. Boing, boing, boing.